Bună ziua, dragilor, de aici din mini-grădina Irinei. Mini-grădina Irinei și a lui Nelu. Am repicat deja câteva soiuri de tomate. Sunt în recipientele specifice. Ce drept s-au alungit destul de mult răsadurile pentru că nu au avut chiar condiții extraordinare, în sensul că au avut uneori prea multă căldură și probabil în anumite momente și prea multă apă și evident insuficientă lumină. Dar le-am repicat și le-am plantat puțin mai adânc, în așa fel încât să rămână o suprafață destul de micuță, sau la suprafață să fie o tulpinuță mai micuță și să se înrădăcineze bine. Cam așa arată. Și mai am deja o serie de repicat la două frunzulițe adevărate. Anul acesta îmi doresc să fiu cumva mai hărnicuță și să postez pe YouTube mai multe momente ale dezvoltării plântuțelor, de legume în general, pe care noi le cultivăm pentru propria hrană și gospodărie. Vă țin la curent și vă salut cu drag de aici din grădina, mini-grădina Irinei.